Salut! În acest video voi prezenta aeroterma de 3 kW Zobo ZB-ET3C. Este o aerotermă electrică, monofazată, cu element de încălzire PTC, recomandată pentru încălzirea încăperilor cu un volum de până la 60 de metri cubi sau 24 de metri pătrați. Aeroterma are funcție de ventilație, două trepte de putere de 1,5 kW fiecare și termostat reglabil. Carcasa, suportul, grilele pentru admisia și evacuarea aerului sunt fabricate din oțel. Suportul permite reglarea orientării fluxului de aer pe verticală, iar în partea inferioară este prevăzut cu trei elemente de protecție care au și rolul de a reduce zgomotul. Cablul de alimentare are secțiunea conductorilor de 1,5 mm² și capacitate maximă de 3600 W. Grilele de protecție sunt rezistente și nu obturează fluxul de aer. Ventilatorul are motor asincron fără pericorectoare de 35 W care asigură un debit de aer de până la 150 de m³ pe oră. Încălzirea este asigurată din element ceramic, PTC, care este un tip de încălzitor foarte performant, potrivit pentru aerotermă electrică. Acesta este întreg elementul de încălzire, care este format din lamele ondulate din aluminiu, care nu produc căldură, având numai rolurile de radiator și conductor electric, și aceste elemente de încălzire ceramice, PTC. PTC este acronimul din engleză pentru coeficient pozitiv de temperatură. Dacă un material prezintă un coeficient de temperatură pozitiv, înseamnă că, pe măsură ce temperatura materialului crește, consumul de electricitate scade, iar când se răcește, începe să absorbă mai multă energie, încălzindu-se accelerat și anulând astfel tendința de răcire. Acest încălzitor are capacitatea de a-și autoregla temperatura fără alte componente sau sisteme. Consumul ventilatorului este de 35 W. Temperatura aerului încălzit atinge 90 de grade în treapta 1 și 120 de grade în treapta 2. La 40 de cm distanță, temperatura se menține în intervalul 40-45 de grade. Temperatura interioară este limitată cu o siguranță termică, fără autorevenire, aflată în contact direct cu elementul de încălzire, pe care îl deconectează de la alimentarea cu energie electrică la depășirea unui prag de temperatură de 75 de grade. Aceasta se întâmplă atunci când debitul de aer este insuficient pentru a asigura răcirea internă. Deoarece este o situație complet anormală, anularea acestui deconectări se face numai manual prin introducerea unei tije de 3-5 mm printr-o gaură din partea inferioară a aerotermei, cu care se apasă butonul de resetare, după cum se vede în aceste imagini. Așa cum am arătat mai înainte, un element de siguranță este însă și încălzitorul, care are temperatura maximă stabilită clar prin procesul de fabricație. În situații extrem de rare, în special din cauza uzurii excesive, motorul ventilatorului se poate bloca, provocând supraîncălzirea bobinajului. Siguranța termică dedicată cu care este prevăzut întrerupe alimentarea la temperaturi ridicate ale bobinajului. Însă, această siguranță nu se poate reseta, pentru remediere fiind necesară înlocuirea completă a motorului. Am demontat încălzitorul și am conectat o singură coloană cu celule termoceramice PTC, având o putere de 500 W. Puterea consumată, afișată pe rândul 3 în tablou, crește până la 450 W, însă, atunci când temperatura trece de 70 de grade Celsius, consumul începe să scadă puternic. Voi așeza o bucată de hârtie peste încălzitor pentru a verifica dacă aceasta se poate autoaprinde. Temperatura a atins 150 de grade, un nivel insuficient pentru autoaprindere. În plus, această temperatură se atinge direct pe încălzitor, care este aflat în interiorul unei cutii metalice, temperatura în exterior a aparatului fiind mult mai mică. De asemenea, eficiența energetică este foarte bună. Consumul în cadrul acestui experiment a coborât până la 150 W, fiind aproape un sfert din consumul nominal. Pentru comparație, voi repeta testul cu hârtia și pe o aerotermă cu încălzitor obișnuit. Și această aerotermă este echipată cu protecție termică internă, însă elementul de încălzire este de tip NTC, cu coeficient de temperatură negativ. La blocarea ventilatorului, încălzitorul trece foarte, foarte repede de 300 de grade. În absența răcirii, rezistența devine incandescentă, astfel aprinderea hârtiei este imediată. Nu reproduceți experimentele din acest video, pericol major de electrocutare sau rănire gravă. Pentru buna funcționare a unei aerotermă electrice, este extrem de important să nu blocăm circulația aerului prin aparat, acest flux de aer fiind responsabil cu evacuarea căldurii generate în interior. În continuare, voi arăta cum se comportă această aerotermă dacă fluxul de aer este restricționat complet. Utilizarea aparatului în acest mod este complet interzis, acest lucru fiind precizat clar în manualul de utilizare. Cu toate că fluxul de aer este obturat complet, temperatura încălzitorului PTC rămâne mică, sub 130 de grade, fiind primul nivel de protecție din acest aparat. Acum, consumul a scăzut automat până la 30% din capacitate. Iar în acest moment s-a declanșat siguranța termică a încălzitorului, singurul element care rămâne în funcțiune fiind motorul, cu un consum de 35 W. Din cauza lipsei ventilației interne, bobinajul motorului depășește temperatura limită admisă și este deconectat.
În ciuda abuzului la care a fost supus aparatul, temperatura la nivelul carcasei rămâne sub 75 de grade, adică într-un interval sigur. Deși este foarte subțire, folia din material plastic cu care am acoperit ventilația este foarte puțin deformată termic. Scopul acestui experiment este observarea comportamentului în situații complet anormale de funcționare, din prisma riscului de autoaprindere a materialelor din jurul aparatului. Aparatul nu a depășit limitele de temperatură exterioare necesare autoaprinderii, însă va avea nevoie de înlocuirea motorului sau a siguranței termice a acestuia. Concluzia acestor experimente confirmă avantajele încălzitoarelor ceramice PTC, o astfel de aerotermă fiind mai economică, mult mai durabilă, dar și foarte sigură.